Așadar, masajul loviturilor dinamice este un masaj inventat de Maximov, un rus, fost invalid. Puteți să-l căutați pe YouTube, pe internet și o să vedeți Maximov. În rusă, udarno-dinamic masaj. Respectiv, el e preconizat pentru oamenii invalizi, paralizați, oamenii cu afecțiuni foarte mari, fracturi de vertebre, nervi, paralizii care stau la pat. Este un masaj nu plăcut, iarăși. Masajele terapeutice niciodată n-aș fi plăcut. Dar este un masaj util. El spune așa întrebarea. Ce alegi? 10 zile srebți sau toată viața pe scaun pe rotile? Da? Ca idee. De aceea este un masaj care noi de obicei îl facem aici la Chișinău. La final 2, 3 minute, 5 minute la final de masaj ca bonus. Dar mulți clienți vin și vor anume masaj sau dacă tu ai un client cu anumite probleme și nu știi cum să-l restabilești, asta ar fi una din cele mai bune masaje. De ce? Fiindcă e unicul masaj care poate să regenereze și nervii. Da, ceea ce iarăși e foarte, foarte complicat. De ceea ce facem, da, începem să facem mișcări simple, ușoare. Care sunt greșelile? Greșelile, în primul rând, sunt în sunetele astea. Vedeți? Vă ustră urechea, da? Cam asta e greșeala. Adică trebuie mâna să fie în căuș, da, și să fie din labă, da, adică din articulația labii ușor. Da, ceva de genul la mâna beată, da? Cam în formatul ăsta. Da? Și să lucrați constant, nu stați pe loc. Trebuie să faceți în continuare. Foarte important, când faceți din dragoste, da? Adică nu cu ură și cu ciudă, da? Din dragoste. Atunci când faci din dragoste, și uitați, vedeți, permite și pe coloană, da? Ceva de genul mâna ușoară. Când faci mâna grea, e dureros. Pare simplu, dar nu e simplu. Observați că greu se înroșește. Da? Adică asta arată despre cum circulă la dânsa sângele. Da? Și de exemplu, foarte mulți au dureri în zona asta. Mai ales cum în cazul ei deviație de coccis, bazinul rotit și are în zona lombară lordoză lombară și compresii de nervi și mulți au dureri în zona asta. Da? Alții au în zona asta dureri. Da? De exemplu, unde la tine te doare? Zona lombară, ok. Și, de exemplu, foarte greu și nu știi ce să faci, deja de ani de zile te chinui cu chestia asta. Iei zona asta și încerci a face doar zona asta. Reziști? Super. Văzut că nu doare. Dacă faci din dragoste. Când nu mai reziști, îmi spui, ok? Iarăși mângâi, mângâi, mângâi și iară. Așa. Cum? Sportabil, super. Da, adică ca idee. Continui? Da. Oh. Super. Da, cam asta e ideea. Cum e aici? Sunt șerbântat? Da.
că merge fluxul puternic de sânge în toate vasele, nervii, vertebrele, discurile, tot. Și respectiv se relaxează și mușchii, se relaxează tot și se așează și oasele la loc chiar. Da? Adică din zona asta. Respectiv, când începeți să lucrați, de exemplu, asta a fost doar încălzire, că să înțelegeți. Când începeți deja mai profund să lucrați, faceți 5 mișcări și de timp vă uitați la mâinile omului. Dacă mâinile se rășesc, vă opriți. După microcirculația la mâini. Dar se vede și la mine mâna acum. Da? Și respectiv, 5 și mă opresc, ok? Așa. Și ne oprim. Și ne oprim. Și ne oprim. Și ne oprim. Da? Adică și în felul ăsta, și se vede diferența. Înseamnă chiar ca aici presiunii trebuie. Dar se vede cum să... Fiindcă ce se întâmplă? E stres și e șoc pentru sistemul nervos central. Și el transmite tot sistemul, el nu înțelege ce se întâmplă. Și el acum transmite tot fluxul de sânge, tot sistemul imunitar în tot coloana ei. Și începe procesele de autoregenerare. Adică mai bun terapie ca masajul loviturilor dinamice în coloană nu există. Da? Mai ales în formatul ăsta, că nu se simte, da? Adică când lovești dur din mână, din umăr, din cot, când lovești din articulații, când lovești cu palma și când lovești din înădușă, da? Adică din formatul ăsta. Și să simțiți cum aveți nevoie. Respectiv, indiferent de ce zonă, de exemplu coccisul vrei, sau ai probleme cu șoldul, pui persoana pe o parte și iei și faci la șold. Are, de exemplu, genunchii. Poți să pui ori cu fața în sus, la genunchiul, te doare, ai dureri în zona asta. Și faci o 10 lovituri aici, o 10 lovituri aici. Respectiv, anume acolo unde te doare, anume acolo și dai, anume pe dureri. Respectiv, ce se întâmplă? Creierul nu înțelege ce se întâmplă, tu ai creat durerea mai mare decât este și el transmite tot sistemul imunitar acolo. Da? Adică și asta, respectiv, noi amăgim creierul, corpul, creând altă durere mai mare și automat așa e mică dispare. Da? De ce umărul, cotul, laba, genunchiul, nu știu, pieptul, dacă te doare, dă în zona aceea mai mare durere. Și o să vezi, dacă te duci în saună sau dimineața te scoli și vrei să faci o înviorare. Exact, te scoli dimineața și începi a face o înviorare. Din tâi începi cu cutia toracică, gâtul, capul, da, adică din zona asta, umerii, mâinile, o parte a doua, zona axială, pompăm ganglionii limfatici, sânii, de desubt, burta, partea opusă, mâna asta, picioarele, genunchii și în felul ăsta stimulăm toată microcirculația și pornim. Dar voi și stați. Hai, foc agheti. Hai, împreună. Hai. Așa. Pornim. Pornim puțin de sânge. La sânge, de exemplu, ai nodul, da, la sânge. Iei nodulul ceala și faci în fiecare zi în zona aceea. După vă întoarceți și faceți unul la altul la spate. Da, asta îmi dau eu. Hai. La spate. Hai. Ce stai vreo bău, bă, hai, tu aici și eu aici, hai. Hai, la fund aici, așa e. Hai. Așa, coșc. Da, uitați-vă și microcirculația are aici, cum s-a deschis porii. Și cât e de fierbinte în zona asta. Da, adică
spatele arde aici. Da, adică așa. Și ce-am făcut mai mic. Da? De ce încercați și voi să faceți masajul ăsta? Să nu vă mai jăliți atâta și să vă faceți cât mai dureros, cât mai profund, respectiv ca să aveți rezultatele necesare. Multă sănătate!